ceva, ai vreo informație sau ai vreo stare deosebită, ne spui, Cristina, da? Da. Bine, acum rămâi cu atenția în centrul pieptului tău și dai comandă corpului tău, sufletului și spiritului tău, mentalului tău, să permită căutarea tuturor blocajelor, contractelor, energiilor de orice tip nebenefice pentru tine și tuturor cauzelor care ți aduce în experiența de aici și acum disconfortul despre care ne-ai vorbit și pe care tu ești pregătită să le elimini, să te eliberezi și să transformi toate aceste energii în energii benefice pentru tine. Acum caut-o, Amalia, pe Cristina, identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o în sudul Egiptului, într-o piață de sclavi. În piața asta de sclavi cumpără doi frați. Ambii sunt gemeni, ambii sunt mulatri. Îi duce acasă și îi intrigă foarte mult grija care o au unul față de celălalt. Astfel încât îi cumpără din ambiție, aud. Pentru că erau genul de copii de sclavi cu demnitate. Erau singurii din toată piața care țineau capul drept înainte. Și ea își permitea să cumpere orice, înțeleg, avea... Era un fel de prințesă răsfățată, era un fel de prințesă care tot ce își dorea realiza. Da. I-a dus acasă, da? Îi duce acasă, dar îmi arată că destul de repede începe să-i chinuie. E geloasă că îi se pare că fata e mai frumoasă ca ea. E geloasă pentru grija pe care și-o poartă frații unul față de celălalt, cum se ajută la treburi, cum el face mai mult, face treaba mai repede ca să vină să o ajute și pe ea. Cu timpul ajunge inclusiv pe fată să o biciuiască, inclusiv să o supună la torturi de genul violuri, în mod repetat de față cu fratele ei, inclusiv îi pune să facă incest între ei, o bătaie de joc fără fundament, laud pe spiritul meu că spune, doar pentru simplu fapt că putea. A câta viață în urmă se întâmplă asta? Nu-mi dă nicio informație. Ea cum se prezintă? Bun, hai să ne întoarcem la ea să vedem cum se prezintă ea. Câtă energia sufletului are la acest moment? 26. Copiii pe care i-a cumpărat atunci se regăsesc în această viață? Sunt părinții. Da. Bun. Este limpede că ea a acționat în baza unor contracte vechi. Da? Și și-a pierdut prin suferința acestor copii mare parte din suflet. Ce mai vrea să spună? Că îmi bănuiesc că spiritul ei... E cel mai important, nu este spiritul ei lângă ea, dar ăsta este cel mai important mod de plecare către înțelegerea, nu vindecarea ei. Înțelegerea, deocamdată. Da, asta mi-a spus spiritul meu. Ca să înțeleagă de ce îi se întâmplă, de ce părinții ei se comportă așa cu ea. Pentru că întotdeauna, Cristina, noi purtăm amprentele trecutului, cum ți-am spus la început, sunt înregistrate în câmpurile noastre toate evenimentele. Chiar dacă mental
cu mintea conștientă, nu mai știm ce s-a întâmplat în trecut, noi rămânem cu sentimentele alea, cu anumite comportamente care firesc ies la iveală. Iată legătura dintre comportamentul părinților cu tine. Acum te chinuie ei pe tine, din acel motiv. Bun, toate astea se întâmplă, desigur, în baza unor contracte încheiate. Poți să-i citești câte vieți ai avut Nu. pe teren? Nu, încă sunt cam blocate informațiile ei, da? Bun. E destul de închisă, pentru că în momentul ăsta este la stadiu de eu sunt în regulă, toți ceilalți au ceva cu mine și nu înțeleg ce am auzit-o că spune. Da, e clar că trebuie să-i reglăm și ego-ul, da? Hai să începem cu contractele întâi? Da. Hai să facem camera și te rog, Cristina, acum, pentru că tu vrei să înțelegi și să afli care este cauza acestor comportamente, acestor experiențe neplăcute din trecutul tău, de a ajuns în această situație, să nu mai știi cum să te comporți și ce să faci, să înțelegi care este, ce te-a determinat să ai astfel de comportamente, pentru că sufletele curate niciodată nu se vor comporta așa cu nimeni. Și atunci apar paraziții ăștia energetici care ne influențează. Te rog să chemi în gândul tău toate entitățile cu care te-ai întâlnit de-a lungul vieților, cu care ai făcut contract, înțelegeri, scrise, nescrise, mentale, verbale, de orice fel, ca să te ajute, iar ei ți-au produs și te-au forțat să-ți creezi astfel de experiențe, ca să stoarcă de la tine acele tipuri de hrană, de frecvență energetică cu care ei se hrănesc. Și vrei acum să afli cine sunt și câte contracte ai făcut cu ei. Cât număr până la 3, te rog să dai comandă să vină în fața voastră toate aceste entități cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. Îi spun asta Maria pentru că ea nu prea asculta sesiunile ale noastre și nu prea înțelege de ce și cum. Cât număr până la 3, dai comandă încă o dată să vină toți în fața noastră. 1, 2, 3. 44 de contracte cu per total. E Lucifer, sunt niște insectoizi, sunt niște reptiloizi sub formă de sfinți, sunt niște gri, Iahve, Horus, Anubis, Isis și câțiva gardieni. Dar și primul om a apărut acum. Durere, apăsare, suferință, vină, indolență, necinste, dispreț, scârbă, supărare, dezamăgire, sacrificiu, jertfă, disperare, judecată, condamnare, pedeapsă, închisoare, îngheț, stigmatizare, ordonare, disculpare, cred că s-ar trebui să scrie sintagmă, dacă pot să-l conturez corect. Și tristețe. Și ritualurile de cununie, de botez. Deci prin toate astea, toate informațiile pe care le-a citit Amalia acum în contractele tale, tu te-ai obligat să ți le asumi, să suferi și să-ți asimilezi toate aceste emoții, aceste suferințe, fără să-ți dai seama unde vei ajunge cândva, Cristina, ca să înțelegi. Tu ai fost de acord cu ele, ei te-au păcălit, iar tu ai fost de acord să suferi toate să treci prin aceste emoții pe care ți le-a spus Cristina. Bun, acum facem un foc purificator și vom arde, Cristina, la comanda ta, toate aceste contracte pentru totdeauna, inclusiv ritualurile de botez, de cununie, de tot felul de
ritualuri făcute prin religie, prin acea falsă credință care ni s-a impus, iată, de generații și prin care omenirea a promis că va suferi, ba că să evolueze, ba că e Dumnezeu și trebuie să facem ca El, prin diferite minciuni create de instituțiile și în societatea noastră încă din cele mai vechi timpuri. Și când număr până la 3, în acel foc purificator, dai comandă să se ardă absolut toate contractele. Tu, cu puterea ta, ești directorul tău în câmpurile tale. Tu ești creatorul, tu decizi. Tu le-ai acceptat să se facă aceste contracte, prin decizia ta se vor destructura. Sigur că da, alături de noi. 1. Dai comandă să ardă toate, inclusiv ritualurile de care ți-am zis. 2. 3. Acum, pentru totdeauna. Voința ta e lege. Dacă vrei să schimbi destinul, schimbi tot trecutul tău. Acceptând să se dizolve toate provocările pe care le-ai primit de la ei. Bun. A mai rămas cineva? Au plecat toți? Toți au plecat. Foarte bine. Acum hai să vedem ce blocaje, ce implanturi i-au lăsat în corp, ce emoții destructive. Are un fel de armură, să zic așa, de jur împrejurul inimii. Este un implant. De aici este foarte greu să-și exprime emoțiile, este foarte greu să simtă bucurie, este foarte greu să simtă apreciere. Are de jur împrejurul pieptului, cum ar veni ca un fel de, zic bine, ham. Aș zice o semi-armură, dar arată mai degrabă ca un ham și e prins de spate, deci totodată pe lângă faptul că îi împiedică buna funcționare a ceacrei inimii, plexului solar și inclusiv a gâtului, îi provoacă și în spate dureri de spate, amorțeală, umflături și balonări. Îi mai percep ca un fel de centură de castitate. Pe lângă zona genitală cuprinde și șoldurile, cuprinde și abdomeniul și rinichii în spate. Deci inclusiv centrii rădăcină, plex solar și sacrală sunt înhibați. Îi mai văd o lentilă la ochiul stâng. La fel, o împiedică să vadă bunătatea, dar bunătatea aia sinceră. Ea și dacă vede un om, crede că ok, e bun, dar e bun până când își atinge scopul respectivul, știi? Asta face implantul ăsta. Iar ca emoții percep că începe să, bine, și energie stagnantă, grosieră de la toate încheieturile. Îi scoate inclusiv din urechi, văd că îi scoate inclusiv din gingii, din stomac foarte multă. Și îi scoate ca niște, cum vine să zic, lemași, melcea fără cochilie așa, din intestinul gros. Foarte mulți îi scoate. Abia acum a apărut și spiritul ei, dar stă puțin mai la distanță. Îi spune că o lasă să se acomodeze cu prezența lui. O lasă să-l recunoască, laud că spune. Cred că sunt de mult despărțiți. De foarte mult timp sunt despărțiți. A avut foarte multe vieți în care ea a ales puterea, spune spiritul ei.
alegând puterea și fiind în funcții din astea în care practic primea totul pe tavă și ceilalți făceau totul pentru ea, automat n-a stat cu atenția pe ea deloc. Și spune că ceea ce e puțin mai dificil și îngreunează situația este că în realitate nu doar contractele sunt de vină, i-a făcut plăcere, a fost ca un fel de alegeri pentru ea. Dar de unde a venit ea? De pe ce planetă avem pe Pământ? Este foarte irelevant, dar oarecum ca și ADN predominant acum este sirusian. Ca să știm comportamentul ei, de unde se trage, dacă zice că nu numai contractele au fost de vină. Da, dar este atipică comportamentului. Nu era nici asemănător cu siriusieni, înțeleg. Nu. Și acolo era văzută un pic mai rebelă, ca să zic așa. Era genul care îi place, i-a plăcut totdeauna, i-au plăcut funcțiile de conducere, funcțiile de lideri, funcțiile de... Ca să aibă supuși. Exact. Da, s-a înțeles. Exact. Titlurile de onoare. Corect. Corect. Bun. Iar de cele mai multe ori prefera să fie foarte drastică, în sensul că nu lăsa nicio greșeală a supușilor să treacă cu vederea, crezând că ceilalți, dacă o vede permisivă, îi se vor urca în cap, lucru care i-a dăunat enorm de mult, spune spiritul ei. Deci mintea ei a înțeles că autoritatea este un factor solid, cheie, da, în viață, și s-a folosit de ea multe vieți. Și ego-ul ei, și nu doar mintea. Da, păi i-a crescut și ego-ul pe tema asta. Am înțeles. Așa. Tocmai de aceea este foarte debusolată și percepe, îmi dă acum situația părinților, orice cuvânt spus cu autoritate de către părinții ei, dar nu doar de către părinții ei, și de alte persoane, o percepe ca un afront, o percepe ca un atac. Și tinde să amplifice conflictul, nu? Din acest punct de vedere. Își amplifică atât conflictul cât și emoțiile astea grosiere, joase, și persistă în ele. Da, da, da. Da, corect. Bănuiam asta. Așa, mai departe. Deci, pe lângă emoțiile din contracte care i-au fost scoase, îi mai scoate rezistența la schimbare, îi mai scoate nevoia de control, îi mai scoate nesupunerea, îi mai scoate rezistența la schimbare, neiubire, care a avut multe vieți. Îi scoate puțină neiubire, dar nu atât de mult, pentru că, spune spiritul ei, are foarte multe emoții pe care încă nu și le-a conștientizat. Nu știe că, nu știe că le are, nu crede că le are. Pe de știut le simte. Bun, orgoliu, să regleze orgoliu. Orgoliu, mândria, înfumurarea, îi le scoate. Da. Și nevoia de a vedea defectele în ceilalți, o scoate predominant din ochi, gât și piept. Acum îi taie și cordonul cu copilul respectiv și nu este copilul în câmpul ei și nici n-ar fi putut să vină pe lume, pentru că era în niște emoții destul de schimbătoare, dar cum să spun, trecea de la furie la mânie, mi-arată. De la frică la tristețe, adică jongla în astea. De la neîncredere la asta, cum îi spune, la moleșeală.
Iar frecvența și vibrația corpului ei fluctua extraordinar de rău. Iar Petușul, spune spiritul ei, avea oarecum o vibrație pentru momentul respectiv destul de ridicată. Deci n-ar fi putut să stea. Nu i-a plăcut copilului mediu care l-a găsit. Bun. Așa, ce mai are de scos? Nu îi scoate mai multe, pentru că dacă și așa o parte din ele, spiritul ei crede că le va reactiva. Bun, hai să-i clarificăm niște întrebări, totuși, la acest moment, până să trecem la tăiatul cordoanelor și la liniile de potențial, până să curățăm linia de potențial. De ce a fost abuzată la 6-7 ani de către un unchi de al ei? Cine era acesta? Ca să înțeleagă ea care este cauza. Conform contractelor. Era prescris în contract să aibă și suferința asta, da? Ca drept răzbunare, nu? Bineînțeles, karma e destul de rotundă și niciodată nu iartă. Fie că vrem noi să recunoaștem, fie că nu vrem să recunoaștem, spune spiritul ei. Și spune exact așa. În foarte multe vieți în care a fost în funcții din astea de conducere, a permis abuzul copiilor de sclavi. Da. E logic. Față de frate are o stare de milă pentru că se află într-un centru de psihiatrie. Și cu el a avut karmă? Pentru ea. Mila e pentru ea. Mila ar trebui să o aibă pentru ea și fratele ei are o karmă destul de grea. Mai degrabă am auzit ceva de genul, dar nu vrea să intrăm în detalii, și neagă existența fratele ei. De asta se află în situația asta. Ok. Da, are și el traumele lui, contractele lui, da. Următoarea soră are și ea probleme psihice, nu prea se înțelege când o vede, are o stare de neliniște, de agitație. A avut și cu ea karma, a întâlnit-o și pe ea, cu siguranță, în trecut. Pe toți a întâlnit din viața actuală, inclusiv persoanele de care e înconjurată, tot karmici sunt. Cu soțul însă se înțelege foarte bine. Cu el are karmă sau? S-au întâlnit în alte vieți, dar tot așa a avut vieți de, cum să spun, a fost cu ea, cum ar veni la conducere, iar el era cu războiul, el era cu soldații, el era cu agricultura, adică ceva de genul, i-a oferit tot ce a trebuit, a lăsat-o să-și facă damblaua. El întotdeauna a fost mai foarte ok față de partea feminină, a respectat femeia. A avut indulgență și respect. Da. Pe deget poartă veregheta, dar nu cea cu care a jurat în biserică, a cumpărat-o pe urmă. Ai pierdut-o pe cea de la început, Cristina, sau ce s-a întâmplat? Nu, au fost împrumutate și mi le-au cerut înapoi. Adică tu ai făcut cu ritualul pe veregheta cuiva? Da, deci karma le-a dat nouă verighetele și după aia, după un an de zile, au zis nu, le vreau înapoi, că îți dau alt aur să-ți faci tu altele. I-a oferit aur în schimb ca să le dau verighetele înapoi și atunci le-am dat eu, am făcut altceva, mi-am cumpărat doar el. Am înțeles. Atunci destructurăm, Amalia, și energia ritualului, pentru că, iată, a contribuit și a legat și pe altcineva prin ritualul în biserică cu veregheta altuia, nu? Și atunci trebuie să-și ia energia înapoi și să-și destructureze ce a făcut. S-a făcut destructurarea, oricum verigheta s-a curățat, da? La orice ritual, nu. Verigheta respectivă nu s-a curățat, s-a destructurat ritualul și obiectele prin care dar verigheta respectivă, tocmai de aceea nu s-a destructurat acum, pentru că nu îi aparținea. Verigheta fusese deja ritualizată înainte. Da, dar a fost și a doua oară, nu știu cum. Este același lucru. Tot aia e.
Deci, Bineînțeles. posesorul, ca să zic așa, nu are nimic în plus sau în minus pe veregheta aia. Ritualul e același. Bun. A aruncat în foc o sumă de bani care îi aparținea soțului din greșeală, acum de curând. Săptămâna asta, când am început să mă gândesc la hipnoză. Da, am mai plătit puțină karmă ca să se libereze. Am mai plătit, da? Dacă nu plătea cu bani ăștia, ar fi plătit cu sănătate. S-a programat la Medjugorj pentru o excursie. Nu mai avea energie să dea. De asta s-a programat? De asta s-a programat și nu s-a mai dus. Păi nu s-a mai dus în urma discuției cu mine, că i-am explicat ce se întâmplă acolo. Și Ai fost un pion. A dat înapoi. Ce avea să se întâmple? Sau de ce se ducea acolo? Sau cine conducea acolo? Poți să ne spui ceva despre ce se întâmplă acolo? N-aș vrea să intru în detaliile astea, dar este cam fiecare biserică. Este o entitate care absorbe energie și o dă mai departe la zeitate sau la zeitatea sau la zeitățile principale care întotdeauna le sunt superiori și face, cum să spun, nu neapărat că îi selectează. E ca și când în momentul când ești pe o anumită vibrație a unei anumite stări, putem să interpretăm frecvență, ești chemat către anumite practici, să spun așa. Asta s-a întâmplat și la ea. Da. Oricum n-ar fi ajuns. Și dacă nu vorbea cu tine, oricum n-ar fi ajuns, pentru că acolo se ia inclusiv aspecte sufletești, nu doar energie, iar ea nu prea mai avea ce să dea. Iar entitatea respectivă știa că încălca una din legile universale și n-ar fi acceptat-o. Ar fi pățit ceva pe drum și tot n-ar fi ajuns. Sau, mă rog, s-ar fi răzgândit în timpul sesiunii, pentru că era programată după sesiune. Că s-ar fi deconectat acum și aici. Așa, totuși vrea să știe câte vieți a avut și de unde a venit și de ce. În principiu 566 spune spiritul ei, eu nu pot să-i citesc în câmpuri pentru că e destul de închisă. Nu și-a deschis câmpurile încă? Nu total. Și nici nu e pregătită să le deschidă mai mult de atât. Da, i-a forțat un pic nota prin hipnoza asta, dat fiind suferința în care era cu părinții. Altfel, probabil că mai oare dura. cum se așteaptă la ajutor extern? Și miraculos. Da. Și cu ce scop a venit? Zice. De pe Sirius am înțeles. Dar când a venit, de ce a venit? Aș zice mai degrabă că a atras o frecvență din ce îi aud din ce îi aud spiritul spunând. Exact așa percep. Cum să spun, am văzut-o aici, pământul aici și e, cum să spun, dintr-o dată parcă, știi, a absorbit-o. Automat. Bun. Vrea să mai știe cât e de compatibilă cu soțul. Are compatibilitate de 89 și se ridică până la 96. Perfect. Și cu munca pe care o prestează ea la acea instituție? Compatibilitate. Ea este menită să îngrijească, să facă ceva, să ajute sau ca să-și plătească karma. Nu-mi dă niciun fel de compatibilitate. Tocmai de-aia așteptam să-mi scrie un număr, o cifră, ceva, dar cum să spun, și dacă n-ar fi fost să îngrijească partea asta, clar ar fi ajuns la un orfelinat să îngrijească. Adică obligatoriu trebuie să fie ea pusă în serviciu celorlalți. Așa. A fost mușcată de 3 câini agresivi la ambele picioare, dusă la urgență. Altădată s-a repetat găsind un alt câine la fel de agresiv în bucătăria mea, a făcut dezastru.
de fiecare dată s-a întâmplat lucrul ăsta când a zis gata, stop, nu mai vreau să muncesc pentru alții. Era sătulă, era indignată că trebuie să îngrijească pe alții, că trebuie să se ocupe de alții, că trebuie să prioritizeze pe alții. Dar de fapt ea își plătea karma, știi? Corect. Și de fiecare dată când spunea gata, stop, nu mai fac, nu mă mai interesează, nu mă mai duc, e ceva de genul ori plătești prin muncă, ori prin sănătate. Adică ceva de genul gardienii karmei respective acționau instant. Da. Adică nu mai era lăsată. Spiritul ei spune că a avut vieți în care a fost lăsat așa mai blajin. Ceva de genul, hai, vrei să te apuci să plătești? Da, nu, hai că un pic acu, dar nu mai îmi convine, lăsați-mă și tot așa, până când n-a avut încotro în viața asta, vrei, nu vrei, ceva de genul de bunăvoie sau forțat, tot trebuie să o scoți la capăt. Șofează, dar nu are destul curaj să intre cu mașina în aglomerație, nu are încredere în ea. Bun. A avut și un accident, iată. Ultimul punct. Are chestia asta că nu deține controlul, că pierde controlul. Da. Bun. Vedem punctul cu casa și locul mai târziu. Acum hai să curățăm linia de potențial de suferință. Una neagră. Da. Îți dorești, Cristina, propuind gând și spui doresc să-mi curăț toate aceste proiecții pentru viitor pe care eu le-am creat la influența factorilor externi, interni, oricare ar fi, nu mai contează. Tu acum ai conștientizat că ai făcut așa zisele greșeli, cum le numim noi, și că vrei acum să te eliberezi și cureți toată această linie de potențial de suferință cu lumina pe care ți-ai recuperat-o acum, iată, arzându-ți contractele, ți-a venit spiritul, partea ta energetică în control, care deține toată cunoașterea ta din toate viețile, ți-a venit la loc, ai recuperat-o, da? Ți-a venit înapoi, am vrut să spun, și îți cureți cu lumina ta strălucitoare, așa îți imaginezi, pe un drum negru, cum intri și cum ai avea un far în frunte și luminezi tot acest drum, de tot răul, de toate gândurile, emoțiile trecute, neplăcute și viitoare pe care le-ai proiectat pe această linie a viitorului, da? Arzi acum toate acestea și îți creezi tot ce-ți dorești tu. Înțelegere cu părinții, bun, hai că facem iertarea mai încolo, înțelegere cu părinții, să te simți bine în casa în care ești, în primul rând să te gândești la tine și să te eliberezi de emoțiile trecutului, să schimbi programele mentale, să fii sănătoasă, să te înțelegi cu toți oamenii și tot ce-ți dorești tu. Eu ți-am spus doar câteva pe care le-am găsit așa, potrivite pentru tine. Dar îți propui acum tot ce ai tu nevoie să se realizeze în viața ta, să te schimbi, să te transformi în primul rând, să-ți regăsești sufletul și spiritul permanent să stea lângă tine ca să te influențeze să faci mai ce e bine pentru tine și deconectarea, în timp ce te deconectăm acum de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Acum chemăm toate persoanele din prezent și din trecutul tău, arborele genealogic, da? Transgeneraționalul tău, bunici, străbunici și toată generația trecută, ca tu să-ți faci procesul de iertare, Cristina, acum. Și spui așa, acum și aici, destructurez cu iubire, cu lumină, cu voința mea, tot ceea ce am creat greșit, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Toate aceste persoane. Destructurez toate aceste energii către aceste persoane, da? Că pe cordoanele acestea, că toți creăm niște cordoane cu toate persoanele în acțiunile noastre, da? În experiențele vieților trecute și prezente. Destructurez acum de pe aceste cordoane toată energia destructivă pe care am trimis-o lor și mi-au energia înapoi, o curăț, o purific, o aduc în interiorul meu de unde a plecat și le dau energia lor înapoi. Îi eliberez și mă eliberez. Mă iert și îi iert.
Mă iubesc, vă iubesc. Reușești să vizualizezi ceva, Cristina? Da, doar fețele Imaginați. lor. Așa, foarte bine. Fețele lor? Mă vârt în jurul lor la toți. Foarte bine, Cristina. Dacă ești hotărâtă, să știi că vei reuși foarte repede. Simt foarte multe emoții în mâini, ca cum s-ar mișca mâinile așa pe sus în jos. Aruncă-le, transformă-le în energie prieteniei, în energia armoniei, în energia iubirii, fericirii. Transmite-le și lor iubire, fericire și informația că doar alături de sufletul și spiritul lor își vor găsi libertatea, sănătatea, fericirea, să renunțe să se mai roage, să renunțe să se mai conecteze cu paraziții și astral care ne influențează. Transmite și părinților tăi că religia e falsă, așa cum o parte din ea, așa cum ne-au învățat să nu avem încredere în noi și să ne rugăm la alții să ne ajute, pentru că Dumnezeu, la urma urmei, așa cum îl cunoaște lumea, se află în interiorul nostru. Fiecare are puterea în el, Dumnezeul lui care îl dirigează. Ghidul lui este de fapt spiritul și sufletul lui. Acesta este adevărul la care noi cel puțin am ajuns și cine vrea să creadă bine, cine nu e obligat, e liber fiecare să facă experiența cum își dorește. Bun, dar se pare că dacă după niște programe am trăit până acum și am dat greș, este necesar, logic, să schimbăm programele dacă vrem să ne schimbăm viitorul. Nu putem să ne construim un viitor, un alt fel de viitor pe aceleași programe. Este logic. Oricine poate să gândească și să înțeleagă chestia asta. Bun. Și acum cu o foarfecă energetică din mâna ta dreaptă, tai toate cordoanele, învârtindu-te așa, tai toate cordoanele între tine și ei și eliberezi. Încă o dată declar cu putere, ea e eliberat și te-ai eliberată, Cristina. De tot și toate. Le dorești lumină, iubire și adevăr. S-a făcut, Da. Amalia? Da. Bine, hai să chemăm și spiritul, să creezi o comunicare cu spiritul tău, Cristina, și să-i spui să te atingă pe corp, să vezi că văd că ești destul de senzitivă, să te atingă pe corp, să vezi dacă îl percepi. Spune că dorești să rămâi alături, să te susțină, să-ți găsești liniștea, mulțumirea, să te înțelegi și cu părinții. Și tot ce-ți dorești tu și spune să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi. Și ne spui dacă îl percepi. Să vedem dacă mai are un punct. Ne spui, Cristina, dacă îl percepi. Simt ca o căldură care se ridică din stomac până spre gât și spre gură, așa, ca o mângâiere, ca o adiere de vânt. Da. Simt ca o atingere care mă ia de la tălp și se ridică până spre vârful capului. Acum ar merge o căldură prin mine, așa. E în fața ei și simte chestiile astea, da. Simte căldura, da? Bunătatea, iubirea. Tu ești aceea, Cristina. Tu ești, experiențele tale trecute sunt. Este forma ta, este energia ta, este arhiva ta. Doar de căldură, de parcă s-ar învârti în jurul meu ca un cerc, un cerc energetic, nu știu cum să-l numesc, care se învârte de la picioare, se învârte și se urcă până la gât, în jurul capului. Zice cât este benefică să-și facă curățare prin radiestezie. 100%. Cât îi afectează sacrificarea animalelor de curte? Ultima întrebare. 89%. Bun, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului acum. Cristina, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare, puternice.
care cresc, se adâncesc până în centrul pământului. Și te conectezi cu iubire și recunoștință acum, cu energia pură a pământului, acea sferă uriașă, strălucitoare, puternică, hrănitoare, care te menține prin magnetismul ei, prin forța ei, prin hrana pe care ți-o oferă. Te conectezi cu iubire și recunoștință și te simți puternică, te simți mulțumită, împăcată. Te întorci cu imaginea pe această frecvență și ți-o aduci până în creștetul capului. Te umpli de această lumină strălucitoare, cu toată această forță, în toate celulele tale, în toate organele tale, în toate corpurile tale, în câmpurile tale, până în creștetul capului. Și de acolo rogi spiritul tău să-ți caute frecvența pe care ai venit din sursa pură și conștiința universală. Să te conectezi cu această forță uriașă a iubirii și puterii, a libertății de a crea, pentru că tu, cu sufletul tău, ești o creatoare și cu spiritul tău. Și îți cauți matricea originală cu care ai venit din sursă când aveai toate calitățile, toate valorile, toate puterile tale. Și te întorci în corpul tău, în centrul pieptului și îți activezi toate memoriile și puterea inimii alături de restul de energie deja eliberat și conștientizat. Și accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și simți asta prin toate celulele tale. Simți noua energie cu toate valorile tale și capacitățile. Și integrăm suflet, spirit și minte. Nu se face integrare. Mai durează, da? Da. Hai să extindem energia în câmpul ei și să-i curățăm Amalia. Nu, stai un pic, se mai poate face ceva? Emisferele? Emisferele, da. Echilibrat, curățat, orice amprentă a programelor vechi, trecute, a emoțiilor imprimate adânc în viețile de suferință prin care a trecut, impuse și create de ea sau de alții, toate aceste amprente, dai și tu comandă, Cristina, să se șteargă, să se transforme în iubire, în energie pură, în iubire, în ce vrei tu, în liniște, în bucurie, în fericire. Și echilibrăm emisferele, le dăm comandă să se îmbrățișeze, să comunice de acum permanent. Și dăm comandă și chakrelor, dacă e posibil, să se regleze cât de cât. Bine, ea, corpul fizic, s-au reglat chakrele, acum la câmpuri să curăță, mai curăță. Lucrează și spiritul ei? Mai puțin. Da. E multă vreme de când și-a pierdut partea. Așa, și acum extindem energia, curățăm, am zis, din câmpul ei toate amprentele trecute neplăcute și acum mergem și curățăm casa, partea ei, și să vedem dacă avem acceptul soțului în subliminal sau dacă e vreun portal, dacă e ceva. Are portaluri în partea ei, da, și soțul subliminal a dat din cap. Super. Hai să curățăm. O să vorbească ea cu el, că se pare că e un om, un suflet curat, luminos, care o sprijină, că cam așa se întâmplă. Ca să nu ne ducem mult la vale, apare câte o colac de salvare. Și mașina e curăță toată? Da. Bun. Iar robinetul abundenței întotdeauna se blochează pe neacceptare și pe aruncatul vina pe ceilalți. E nevoie să accepte. Să se autoevalueze, să se autocunoască, să se autoînțeleagă. Și să-și accepte trecutul. Da.
fără vinovăție, Cristina, noi ce ți-am spus aici, să știi că nu ești singura prin care trece prin astfel de evenimente. Mulți am trecut, toți aproape am trecut prin de toate. Și crime, și războaie, și toate. Și ai mai multe la activ, nu numai astea. Și toți avem. Asta nu înseamnă că trebuie să ne simțim vinovați sau frustrați sau rușinați. Nu, astea sunt experiențele pe pământ. Deci tu să ai încredere în tine, să știi că poți, ți-ai recuperat energia sufletului, ți-ai reîntregit, iată, și părțile, emisferele cerebrale, rămâne să mai lucrezi mult cu tine, sigur că da, dar să nu-ți pierzi încrederea, te rog, să nu te îndoiești. Bun. Cât la sută s-a recuperat acum, de exemplu, Amalia, energia sufletului? Acum arată 100%, dar nu va rămâne așa. Da. Conștientizare cât a făcut? 56. Metabolizare câte zile are? 11. Deci, iată, conștientizare, ai mare nevoie de informație, de cunoaștere, de autocunoaștere, de analiza proprie, da? Ca să conștientizezi realitatea în care... Da, pentru că ai factorul ăla perturbator, dar o să meargă mai greu la tine, probabil, dar s-ar putea să, dacă conștientizezi ceva, să faci un declic și să se schimbe viața ta radical. Am zis și de metabolizare. Ceva mă bloca, îmi fugea mintea în altă parte, nu-mi dădea voie. Da, păi, contractele astea. Bun, acum cum te simți? S-a observat vreo schimbare față de cum erai la început? Da, e o stare de liniște, de bine. Și mă bucură faptul că am alături un soț care îmi este calea. Foarte bine. Deci, văd că nu sunt singură totuși. Sunt cu el și mă bucur foarte mult pentru asta. Deja eu vedeam în el. Vedeam în el că el este șansa ta de a te elibera, știi, din noroiul în care notai până acum. Da? Exact, cum ar veni. Bun. El tot timpul a fost cu mine și tot timpul m-a susținut. Felicitări că ai făcut pasul ăsta uriaș și sper să înțelegi multe din asta, reascultând sesiunea. Spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare. Da, doar să nu fie menționat numele de familie. Nu este. Bine, ai înțeles, da, despre ce e vorba? Mai ai ceva de adăugat sau ceva de întrebat? Da, voiam să, dacă pot să povestesc soțului despre... Da, chiar te rugăm. Și chiar voiam să-i transmit ca să înțeleagă de ce nu ne-a mai dus în pelerinajul ăsta. O să și înțeleagă că totuși... Da, să înțeleagă că totuși s-ar fi întâmplat ceva dacă ne duceam, ca el să fie mulțumit și el împăcat cu el. A fost un pic derutat. Eu l-am tras bine ca să meargă și după aia tot eu i-am spus că nu. Că el deja nu vrea, nu? Și cu banii la fel să-i transmit, pentru că banii ăia erau ai lui. Și el îi pusese acolo, eu i-am aruncat, aruncând un teanc de fotografii vechi, care eu nu mai le suportam să le văd. Și printre alea avea el pus un plic cu bani acolo. Eu n-am știut de ei și eu am aruncat plicurile alea exact în foc. În centrală, în focul unde fac foc, unde aprind. Ai înțeles, Cristina? Am încercat să dau foc la ele, n-au reușit să ardă, s-a dus soțul, a dat el foc și a zis, nu știu ce este aici, de ce nu arde. Cristina, am înțeles. Acum, dar tu ai înțeles acum că ai aruncat din amintirile tale, era un început în care tu erai pregătită să te eliberezi și ți-ai salvat și nu puteam să-i spun și ți-ai salvat ți-ai mai și achitat din karmă prin arderea banilor? Ai înțeles asta, da? Da, eu acum sunt bucuroasă de ceea ce am făcut.